Oare ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat cu noi? Spune-mi de ce n-ai ascultat cât am jucat în doi. În spate m-ai lăsat, dar nu o să rămân. De acum sunt liber, dar tot îmi pare rău că o spun. Că acum te-am pierdut, nu mai e cale. Să mă întorc, am încercat de multe ori să dau timpul înapoi. La noi în trecut, să șterg tot răul ce-l făcut. Să îți spun tot ce am avut atunci când am tăcut. Eu ți-am dat tot din mine, dar tu m-ai rănit. Tu mă completai, dar ne-am despărțit. Acum te aștept să vii să spui un ultim cuvânt. Eu ți-am dat tot din mine, dar tu m-ai rănit. Tu mă completai, dar ne-am despărțit. Acum te aștept să vii să spui un ultim cuvânt. Că acum te-am pierdut, nu mai e cale să mă întorc. Am încercat de multe ori să dau timpul înapoi. La noi în trecut, să șterg tot răul ce-l făcut. Să îți spun tot ce. Salut, bine ați la un nou level pe canal Hâț, salut Narcis Mitroi, salut Mir Pump, salut de Great Boris, saluți! Mă bag și eu la niște creativ până să mai strâng oameni. Ia uzi. Băieți, nu te așa de un like și un share, te-au ciudat. Pentru că sunt răgușit. De-aia m-au ciudat. Stai așa să fac mod. Și un share, te-au ciudat. Da, s-a răgușit. Ce, nu mă aud bine sau? De ce, bro, nu mă aud bine sau? Bro, am lag.
multe laguri. Niciodată nu pot să joc primele meciuri. Cam lag. Uite lag, mă. Pe OBS poate nu se vede, cam 60 de FPS-uri, da? Mai face unei persoane sau solo? Lagul vieții. Băi, deja mai spor, mă. Sunt paletă rău, mă. Salut. Uite, bro, laguna. Uite n-am lag. Băi, nu mai suport. Face și mai mulți oameni pe live, că altfel nu pot să fac customer dacă nu face mulți oameni pe live. Nu mai suport, mă. Dacă aș avea și eu perfect cum e pe YouTube, ar fi bine. Hai, faceți și persoane băieți pe live sau? Salut. Facem vreo și mai multe persoane pe live sau rămânem într-una și închid live-ul? Nu pot, bro, cam lag. Știi cât de fac așa. Macarena, hai că Macarena așa. N-ai, bro, dacă nu fac persoane pe live, nu fac asta, mor și în lagul ăsta vieții. Lag. Că nu mai spor lagul ăsta. Mereu când fac live mă apucă lagul. Ca să mă fac de râs că sunt începător. Ce faci, lagule, te-ai dus? Dacă aș avea și eu calculator ca Zorin și Spizi, ar fi planul. Păi și cu activitatea azi? Sunt plecați pe lună, unde sunt plecați? Că eu nu prea văd activitatea. Uite, n-am fotos, lagul.
Uite lag, na. Bă, mâncat ar câine de lag. Na. Hai, mă mai joc Fortnite așa. Sau le promixim. La mare, la soare. Hai, la mare, la soare. Nu mă mai joc cu ei. Mai kill live-ul. 2 persoane, frumos, elegant, cât de cât. 1600 abonați, 2 persoane. Haide, haide. Mă bag la arena. Ia uite, lagul vieții, mă bag la arena eu, pentru cu lagul ăsta. Uite, bro, na. Mâncate ar câinii de lag prost și împuțit. Nu mai joc Fortnite. Haide, mă joc Fortnite. Mă duc mă joc Roblox, că acolo măcar nu-mi lag. Sper. Na. Haide, Fortnite. Toți prietenii mei sunt la mare, e clar. Tryhard, hai că o dai pe tryhard. Cu lagul. O dai? Ia uite cum fac, ia uite, ha. Uite, început tot, că nu mai pot, bro. Uite, nu pot și eu să construiesc clean, că văd lagul în fața ochilor. Uite, bro, doamna. Na, ia uite. Ia uite! E, claros, ia uite, m-a mâncat arcânii de lag prost, ia uite, na, cum construiește. Deci două, da, mă joc, frate, uite customer. Dar dacă facem și noi pe abonați pe live. Adică 4 persoane, 1600 abonați. Haide! O dai pe activitate. Nu dai. Numai cine are mă activitate? Max Infinite sau Marajana. 10 miliarde de persoane pe live. Haide! Ia uite-și la mine, a? Zici că sunt... Uite-și la mine, brother. Haide, 2 cu lago. Trex are 500k și 200 likes. Asta e comunitatea din România, n-ai cum să o dai cu ei. Ce să faci? Da, cu frații mei, da, da, cu frații hâți. Ia uite, 5 like-uri. Care e, mă, nesimțitul ăla de dale dislike-uri? Cu conturi, că se vede că intră o persoană, iasă una, intră una, iasă una. O, uite-l, haide! Îmi place, frate. Copile, câți ani ai? 4 și nu știu eu? Vezi că ai o minte destul de prostă. Dai dislike pentru... Na. Chiar îți mulțumesc, frate, apreciez. Mersi mult pentru dislike. Apreciez. Uite, na. Na, iar. Haide, haide! Să știi că dislike-urile mă fac să fiu mai activ pe YouTube, crede-mă. Bă, mâncate ar câinii, mă, și pe tine și pe lagul ăsta. Care, mă, ăla? Hai să zică. Să zic acum. Care îmi dă dislike cu 10 conturi. Haide! Care îmi dă dislike cu 10 conturi, mă. Să zic acum. Mă, omul are 10 conturi și dă like singur la live-uri. Și zice că are activitate la 3 persoane pe live. Hați! La 3 abonați. Are 10 abonați și 10 like-uri.
Toate fiind conturile lui, băieți. Hai, băi, lagul vieții. Uite, n-a mâncat iar câinii de lag. Nu mai suport, bro, lagul. Haide. Câte dislike-uri avem? 100? Nu eu. Atunci tu dă-tu și dislike. Haide. Mersi mult pentru dislike. Poate scot moderatorul dacă mai dai multe. Oricum îți mulțumesc. Dislike-urile foarte bune sunt. E jegos cu aia, ce să faci. Oricum, 100.000 băieții care dau dislike în ziua de azi, sau fetele, poate au ei 14-15 ani, dar mentalitate, crede-mă, mintea tot la copii rămâne de 3 ani. Bă, indiferent câte conturi ai, să zicem că ai și 100 de conturi, da? Bă, să fii atât de jegos și copil la minte de la handicapat care mănâncă sandwich din gunoi, să dai dislike la oameni. Cu aia, muncește tu și fă tu abonații ăștia mai întâi unul. Încearcă să muncești să faci live-uri pe fiecare zi, chiar dacă nu prea ai timp. Păi frate, toate ăștia și vorbim după. Încearcă să muncești să îți cauți o echipă bună, încearcă să muncești să vorbești cu ea de la Epic Games, să stai mai ușor, să-ți facă nu știu ce supporter creator, să ai mai multe, na, ăla. Mulțumesc pentru dislike, frate, chiar apreciez, că, bă, bune. Poți să mai dai dislike-uri, chiar vreau, dacă mai ai conturi. Gucci. Mă, nu mai ai conturi. Hai că-mi dau și eu dislike. Ia uite că mai dădu. Hai, mai dăm. Mai dăm, broadere, că se mor după dislike-urile tale. Mai dăm. Te rog eu, te provoc să-mi dai dislike-uri în continuu. Hai că mai dau eu încă unul. Așa, haide. Dăm. Mulțumesc pentru abonare. Stai că nu pot să mă uit. Nu pot, da. Cine s-a abonat? Mini Alex, mersi mult pentru abonare. Băieți, la mai multe persoane pe live, la 10-20, facem și customări. Mai vă rog eu frumos, dați niște share acolo să mai intre persoane. Salut, Mini Alex. Nu pot să fac customări dacă suntem 5 persoane pe live și intră doar 3 în match sau 2. Deci, gen practic trebuie să fie mai multe persoane pe live pentru că nu toate persoanele care să fie pe live o să și intre în match. Dacă înțelegeți, dintre persoane 100.000 și un... Ia stai așa, participanți. Promixim de dislike, văzui de acum. Mersi Promixi de dislike. O să scot moderatorul mai târziu. Sau poți să-ți scot de acum dacă îmi dăduși tu dislike-uri. O să mă uit după.
Să văd cine îmi dă dislike și dacă îmi dă tu, afară moderator. Nu-mi dat eu, ok. O să mă uit după să văd. Mersi de abonare Alex Brawl. Hai că n-avem robot, hai că da, o dai. Haide! Vezi că se abonează bine, chiar așa. O tentează așa, puțin. Haide! Ce melodie băgăm, mă? Hai că băgăm pe asta. Nu pot să mă uitau. Mamă! Mânca la arpampul. Mersi mult pentru abonare. Haide. Am decis de eu pentru că te fericezi. Ok, mersi mult. 1605 abonați. Hai că am 1605. Hai că dai pe joc acum sau pe ce dai? Hai să mă știu pe canal. 1605, să moară Jana. Haide! Mulțumesc, vă apreciez. Borise. Chiar 1605. Care băgăm mă conturi? Ha, olou. Mersi mult de abonare, băi, mersi, bă, apreciez. Mersi mult, frate. Trag palmele. Da, nu cred că fac cu atâția oameni pe live. Sărută-mă ușor, sărută-mă ușor. Joci două. Te așa sunt. Nu mai vine nimeni, bro. Cui mă duc și eu să-mi fac promovare? Care are promovare la 1 euro și are multe persoane pe live? Ia să vedem. Pachierul. Cât are? 15, 9. 253, hopa. Link donați, ia să vedem. Nu știu, bro, dacă nu mai fac persoane pe live, ori mă bag la arena, joc câteva meciuri de Dotnet 2 și mă bag după la arena. Sper să-i întreb persoanele alea. Haide!
Lost, by the way. Hai să vedem cum e tilted de nou, chiar dacă mai puse în el. Mai vreau să mai iau așa niște... Mă duc să fac kill-uri. Băi, lăsați-mi robotul în pace, mă. E al meu, mâncat-ar câinii și pe tine și pe el. Haide, lasă-mi robotul în pace. Vezi că îi dau delete. Îi dau delete. Băi, dau delete, n-auzi? Urcă! Haide! E jocul, brother, n-ai ce să faci. Marș, bă, de aici. Mai tragi mult, vin și după tine. Uite-mă și ăsta. Ceva? Nu uita. Tot acolo. Dau finish. Altul mai avem? Double barrel. Haide! Băi, vină mă înapoi, mă. Băi, ce faci? Băi! Fugi! Băi, dar pe tine te mănâncă? Da, te mănâncă. Meduza, tu ești mare român. Mâncat-ar câinii și pe tine și pe meduza ta. Hai, te iau unul acum. Te mănâncă de ochi. Vezi că ești de reboot. Aoleu, Gucci. Hai că faci customer așa dacă e pe live-ul ăsta. Mai bine mă duc naiba să mă apuc de puncte la arena, că oricum nu. Stai să văd câte puncte făcărește la arena. Mai ești Promixi, să-și când două. Sau dacă nu mă bag pe arena, naiba, mă apuc de puncte, că văd că cu persoanele nu dai. Nu, mai că nu mai fac custom-uri. Haide. Atunci, hai. Hai, băgăm noi mai întâi și după. Zi numele tău de pe Fortnite, îți dau invite. Păi, mai dă dură invite, nu știu numele. Nu e al Denis? Sper că tu ești. Promixi? Zi numele tău. Da. Haide, bagă două.
Nu mai știu. Salut, ce. Kings. Brother, până acum aveam să fac customer cu abonații, dar văd că nu prea intră persoane pe live, așa că dacă nu intră, o să mă joc 2 meciuri cu Denis la 2. Apoi cred că mă bag la arena. Dacă vrei și tu, joc și tu cu tine un 2. Să dai puțin încetora, te rog. Da, da. Ok, mersi. Deci după joci cu mine sau arena? Joc cu tine, gen. Vezi că următorul meci mai joc cu un abonat și după mă bag la arena. Ok. Deci practic ăsta e meciul. Unde mergem? Nu. Pune checkpoint și acolo mergem. Ca să nu te super pe mine, că... Pune tu, pune tu. Pune tu! Pune tu. Mă supără, pe tine nu mai joc, gata, ies din 2 dacă nu pui tu. 4 persoane. 4 persoane! Și ce e mare lucru? Haide! 4 persoane pentru mine, crede-mă că-s nimic. 10 persoane, 15, atunci sunt și eu fericit. Sau 7, de la 7 în sus. Sunt fericit, am hype-ul ăla de persoane active pe live. Chiar dacă nu prea e activitatea asta cu 7 persoane la 1600, de ok. Avem playeri? Da, să nu uitam. Nu cred. Sau... Vrei un pic gri? Nu. Nu așa ceva? Am eu să-ți dau. Ok, și ce-am special? Thank you. De unde iau Discord-ul de la RS? Păi vorbește cu Logică. Dacă te acceptă, îți dă Discord-ul. Mersi. Dacă te acceptă, îți dă Discord-ul, serverul. Dacă nu te acceptă, nu ți-l dăm. Nu știu atunci ce uita. Cum? Dacă nu pot să nu știu ce uita. Mersi. Nu e lutat pe aici. Poți să lutezi. E unul singur. Țin eu? Eu am și eu 6. Dacă vrei. Am unul.
Ia, vino și bea-l tu, Bigu. Nu, băiatul. Bea-l tu, bro, că pentru tine e lăsat aici. N-am nevoie. Lasă-mă, dau un ceastic să am dubiu. Și ține bigul ăsta. Sau simțitul. Hai, vino și el. Dă ce ai flash. Atât. Ia, stai. Ia. Așa, să-l aruncăm. Să nu rămână pe degeaba. Da, la cum? Trag în copaci ca să fac verzi, nu de alta. Hai să mergem. Eu văd că vrei niște sticuri. Nu. Sau o să vin și eu mai târziu. Păi mai târziu o să mă joc la arena, scuze. Băieți, dacă vreți custom-uri, aduceți persoane, brother. Și spuneți în chat cine vrea custom să îmi zică, gen. Și dacă sunteți mai multe persoane care vreți, o să facem custom-uri. Că n-am ce face. Dacă eu vreau, mă bag la arena, nu e problemă. Unul rău la mine. Mă duc în Tilted Town. Sunt doi. Unde-s? În Tilted Town aici. Haide, mă, mișcă-te. Sunt în casă. N-ai cum să spargi. Hai pe ei direct. Nu ai falling. Haide. N-am fost să contrapă, nice. Bravo. Hai să plecăm din Tilted. Uite și aici unul dacă vrei tu. Eu nu vreau. Hai să plecăm din Tilted. Adică dacă mă acceptă în echipă, da. Dacă te acceptă în echipă, de el serverul de Discord. Cum? Dau timp? Vrei? Nu. Mai mergem pe player, că n-am chef să aștept. Hai, nu mai am cum. Haide, playerii, unde sunt? Ai vreun hoverboard? N-ai, zic că ăla e Scar, că e meciul nostru. Nu e Scar. Hai la riftul ăsta de aici. Uite, avem și player frumos. Aoleu, hai repede, că n-avem zona. Bag. Frumușanis. E la 27. Fui spre zona tu. Scoște în aer aici. Ce rezultate îți trebuie mini să zicem ca să intri? Nu știu, vorbește cu el, că n-am de unde să știu, că nu-s managerul. Se bat, zic că se bat. Zic că nu Steam, brother. Dai cu sniper-ul tu după mine. Mort cu nu-ți lasi să-i trapă. Brother, cu cine te crezi? Hai, cam over there.
E super low. Dă-i sub, dă-i jos, dă-i jos! Bă, dar să nu mai începătorul. Ia mie cardul și fugi, ia cardul și fugi. Ia cardul. Ia loot și fugi. Fugi! Vezi că e trap aici. Fugi, așa. Am văzut. Ai launchpad. Știu, da, am văzut. Păi fugi, mă, lasă-l naiba de el, că e prost și n-ai nici zona. Ce faci, brother? Nu mai până am știu, am apărut. Păi n-avem launchpad aici. Eu te întrebai pe tine dacă ai. Fugi, frate, de el, că ăsta te sparge. Mai e și fără zona. Construi... am înțeles. De-aia zis eu să pleci. Nu te mai du la launchpad-ul lui, de-al naiba de prost. Îmi dai reboot în... Trag palmele în reboot-ul vieții, aici îmi dai, că n-ai ce facem, îți dai medkit-ul pe drum. Da, am și eu. Păi să-mi accepte cererea de prietenie pe Discord. Aolea, logică! Păi stai că Africa, nu e online. Păi bro, are multe cereri de prietenie. Eu mă uit la live și merg, am înțeles. Are multe cereri de prietenie, dă-i direct mesaj, că nu te, dacă te are la... Nu știu, treaba ta. Nu o să te bagi în echipă dacă te are la bloc, că știe că ți-a dat blocul motiv. Dă-ți medkit-ul. N-ai materiale, cum urci acum? Fugi spre zonă, fugi pe aici, fugi spre zonă. Băi, stânga, mă, stânga, dă-i tot în față, așa. Hai că ajungi. Dacă îți dă zona câte 2, acum ești mâncat. La reboot nu poate să se ducă. Dă pe aici, prin dreapta, dă prin dreapta pe aici. Dă prin dreapta, că ai și campfire. Construiește aici, nu mai e colii. Nu mai e stat să spargi materiale. Dă-i tot în față. Ai campfire? Da, două. Mai e unul aici. Nu mai, băi, lasă materiale că scade câte 2. 4 scade. Ba nu 2. Bagă-ți campfire-ul ăla și-ți mai bagi unul lângă. Construiește doar o rampă aici. O rampă. Uite campfire-ul ăsta, bagă repede. Și lângă el îl bagi pe al tău. Mai construiește unul rapid. Și bagă-l. Și pe ăsta, așa bun. Așteaptă. Să știm că te faci 50. Poți să-mi dai mie reboot sau te duci? Unde ești tu? Ai timp să-mi dai reboot. Reboot-ul e de 10 secunde sau 7? Cred că 10. Și dacă ar fi de 10 și lui îi scade câte 2, fugi în zonă, fugi în zonă. Eu voi fi nuc. Hai, câteodată îi dă câte 4, câteodată îi dă câte 2, e frumos Fortnite-ul. Bro, mie nu merge Fortnite, am înțeles. Fortnite. Dă-i direct în zona, că n-ai ce faci. Îmi dai și mie reboot în Polar Peak. Da, eu. Da, dacă ajungi în Polar Peak aia. Să-mi bag camp. Uite cu... Ce camp, mă? Lasă bă campfire-ul. Uite-te în dreapta, ai un jetpoint de la hoverboard. E clar, nu mai materiale, ești mort. Ai hoverboard în dreapta, asta e singura ta soluție. Du-te și uite-te de hoverboard. Singura ta soluție. Nu mai sări în sus, că trage ăla cu snipe-ul când sar tu în sus. Așa, fă-i chestii cu dă. Așa. Hoverboard, nice. Și fugi pe munte, pe aici pe sus. Dă-i dă. Nu mai sări mă în sus, că trage ăla. Dă-i în continuu. Așa, bun, dă-i. Bun. Am înțeles. Haide, joci arena trio? Nu știu. Mă bag la solo la arena, că nu fac puncte deloc.
Dar nu e mări, pot aici jos. Nu e, nu? Nu e. Ia bandajele alea de acolo. Știi să sari, Space. Așa. Hai că nu-s bandaje, dă-i sus, lasă-le naiba. Bravo, mă. Bă, ești deștept, mă. Nu pot să zic că nu. Uite în dreapta aici. Oh, unde te duci? Bă, mă dau, ăla, Gucci. Hai de capul meu. Mai spart. Mă rupsăși, bă, Denise. Mă rupsăși, Denis. Haide că ești 3v1. Ești 3v1. Ok, eu eram cu bila, omul cu bila. 3, ești 3v1. Dacă nu dai acum reboot, ești mâncat. Băi, lasă-mă jackpot-ul, lasă naiba de pe ăsta de aici, de hoverboard-ul vieții. Dă-i în dreapta, ci. Bun. Da. Aruncă și mie toate gloanțele, jumătate din gloanțe și o armă. Da. Ulu, te vede ăla mâncarea ei. Haide, dă-i. Bravo. Aruncă gloanțe și armă. Hai să mă robotul. Dăm gloanțe de toate armele, brother. Du-te și ia robotul tu. No! Bro, nu mai suport. Îmi pune două trape omul, îmi pune prin ăla. Mânca la Rocky. Hai să luăm. Eu m-am dus să mă apuc de Roblox. E clar. S-a apucat de Roblox sau mă apuc de Fortnite eu. De Minecraft. O bune. Mă las naiba de joc. Fortnite. Haide. Următorul. Joci Arena Trio. Nu știu, bro, vedem. Nu cred că joc Arena Trio. Care mai trebuie să mai joace? Mersi de meci, vă uite să zic. Ce trebuia mă să joace? Poți ca și eu după? Da. King. Mai ești pe live? Dacă da, hai. Sorry, nu e nicio problemă, brother. Băieți, vreți customeri? Da sau nu? Vreți customeri? Mai joc un meci cu King și până joc eu meciul cu King, jucăm customer cu abonații. Vreți customer, da sau nu? Ca să știu de acum. Păi dacă scriu două persoane, nu pot să mă joc 1v2, V1, 1v1. Armele când ți-o merge ție Fortnite-ul. Dacă ar merge jocul, e clar. Mă duc să mă joc mâncâi la 9:30. Minecraft, am înțeles, gata. Ți-am dat invite. Acum așa. Haide. Ești King? De ready. Haide. Băieți, dacă vreți customeri, aduceți persoane și la 15 persoane după meciul ăsta o să fac customer cu abonați. Dacă facem 15 persoane pe live. Pentru că nu o să pot naiba și eu cu 7 persoane dintre care 2 se joace. Adică na, e prost, e urât. Serbale de căcat. Adevărat. O adă pe maica mea pe live. No, brother, n-am chef. Nu uitați și eu acolo să dați un like, băieți. Da, dacă fac 15 persoane pe live, da, fac customeri. Pe ăsta Renegade, nu? Oricum toți sunt parizați cu Renegade în ziua de azi. 2 sau 3 mai sunt buni. Sper să vedem. Haide. Și eu la fel de parizat ca și ei. Haide. Unde mergem? Unde vrei tu, că fac meciul trecut de nu mai joc. Haide. Ok.
Hai că avem parteneri. Hai că avem inamicii. Trebuie să-i mâncăm. Așa ceva lăsa să. Băi, ce mă cu asta, mă, băi? Așa. Haide. Un chest. Un pistol. Nu-mi place. Nu-mi place ce văd aici. Pe materiale multe ca alea ne trebuie acum. Morișeli! Style. Ce cu asta? Mori, mă? Nu știu, bravo. Trebuie să fac și materiale, că dacă nu am materiale, n-am cum să mă fac. Minus 36, că n-apăsam pe direct, îl omăram. Mai dădeam unul. Uite, ce crezi asta? Mă! Jack, la mine. Bea unul. Nu mai bea nimic. Bro, ești mâncat? Ce avem și noi? Ce avem de asta? Unde ești, mă? Nu aștept să tragă după mine. Hai, bă, dragi! Hai, uite-le. Haide! Du-te acolo. Hai că mă uit pe chat până arată offline. Lol. Hai că dacă mi-au să... Gata, l-am luat. Haide! Hai, mă, nu ne vedem. Reciproc. Unde e, mă, ăsta? Deci nu-i super, bă, băieții ăștia care stau camp. Ia uzi-l pe ăla pe jos. Uite, spuse camper dacă vrei. Haide! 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 Acest, da, haide! Ia stai așa. Haide! Trebuie să mă uit în zonă. Bun. Am la chat. Bun. Jucam bro în 10 minute că văd că ești tank. Sunt dunk, bro, nu tank. Dunk. Vreau băiat să intre în echipă și că ne-a acceptat cererea. Loki Zeu, de care am vorbit ieri. Salut, băieți. Ia uite. Haide. Ești dunk. Hai că sunt dunk așa. Eu ce? Opa! Am un chef de Fortnite așa să fac niște win-uri de alea legere. Că n-am mai jucat de mult, știi? Și am jucat numai la arena, unde dau de toți profesioniștii și așa mă încălzesc mereu pe fiecare zi, numai cu
Profesioniști. Mai pierd, mai câștig ca ei. Mai și pierde omul, nu mai le-o câștig. Haide! Hai, scutăm și noi player, că... Hai, scutăm și noi player-ul. Avem niște rifturi în față la Bear Burger, e bine? Uite-l pe ăla, mă. Băi, rechinule! Te mănâncă! Hai, mă, launchpad. N-ai, nu? N-ai launchpad. Haide pe el, mă duc să-l omor, mă duc să-l strâng de gât. Stai că acum trage, mamă, bă, deci nu-mi place. O, dar nu mai trage, mă, atât am mâncat rechinii. A, da? Dai, te ajut acum, ho! Imediat! Stai așa, ho, ține-te! Băi, mâncat-ar câinii! Poți să vii la mine? Eu zic să nu te bați. Dacă vrei tu să-mi dai revive, dacă nu, uite în spatele tău. Haide! Apucă-mă să-i dai revive, mâncat-ar câinii. 16-14, nu mai apucă. N-apucă! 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 Apucă! N-apucă! Băi! Nu! Ha, să-i tragă un în gât. În gât să-ți tragă, băi! Mamă, dar bun sunt ăștia, mă. Băi, deci mă omorâră toți începătorii, mă. Te las, mersi de meci. Până la 10, jumătate, 11, nu știu. Hai, va. Joci creativ pe live? Nu. Poate doar antrenament, așa. Hai, citești și eu ăla. De ce nu merge Epic Games? Nu mă întreba, l-am acceptat, gata, a mers Fortnite-ul. Nici ție nu-ți merge? Nu. Bă, mă apucai să mă joc cu 3 prieteni Minecraft pe manele, e clar. Marmelin, by the way. Haide, bă, Lolcica. Uite, nu mă mai băgară un hai la trio 2, Lolgica. Când intri, bravo ție. Eu mă bag la un arena solo. Ia auzi, rai de pony. Te așa, să-mi schimb și eu pickaxe-ul, că eu cu ăsta nu sunt... Nu sunt zeu, cu ăsta sunt zeu, ia uite-l. Băi, ce faci, mă, mie dansul? Dacă nu merge fără netia din raft cu metre. Hai că... 18 like-uri, mersi mult pentru like-uri, băieți. Hai cu 20. Să iau bobo, dar nu mai joc acum, mereu mă prinzi în fazele ăștia. Dacă nu intri pe live, ce să-ți fac? Trebuie să intri și tu pe live, să zici că jucăm și jucăm. Când am chef să jucăm, că acum nu mai am chef, am chef de arena. Ia uzi. Dun, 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 dun. Ia stai. Ia uzi. Bă, dar niciodată nu mi-a plăcut mie rai de pony. Mamă, dacă dădea floss-ul pe gratis să moară Jana. Băi, știți la ce m-am gândit eu? Să fi dat floss-ul pe gratis în loc de rai de pony. Și la floss să-i fi pus mâna aia și să nu mai fi pus mâna aia în shop. Și gen, doar cu o mână să faci floss-ul. Ăia care l-aveau din sezonul 2. Și pe shop puneau un alt emote. Și la ăla cu robotul, când se băteau robotul cu monstru, trebuia să pună și ei un emote așa pe care îl făceau și ei nou atunci. Sau rai de pony. Dar cred că știu de ce au pus mă rai de pony. Cu tilteteau-ul ăsta și cu toate schimbările astea, e ca și cum ai călări un cal, știi? Haide. Mă bagi mie sau sal? Pe ce regiune sunt? Antarctica sau America? Europa, e clar. Haide.
Tu mă bag și eu ceva muzică, că nu prea mai ascultai deloc. Ia auzi. Ia auzi. Aoleu, ăsta e cover, bă, dar nu mai, mă. Am ascultat de multe ori. Orice ar fi, manele. Hai că manele băgăm. Ce manele? Ia uite. Mă, pe cometă, mă, mi cer norocul. Hai că mi cer norocul pe cometă. Joci, bă? Da, trio cu Lălgică și cu cine mai vrea. Sau poate are el pe cine îl făcui. O, bro, că nu vezi că sunt meci. Vrei să ieși și să joc cu tine aici? Hai că ies așa. Yo! Are pam. Da, coaie, ție-ți dă pam, mie îmi dă tactical și pișa de pistol. Da, coaie, așa să mai joci, brother, Fortnite. Omul îți dă 1000 în cap cu pampu și eu îi dau cu tactical, nici nu-i dau, bro, că n-apuc. Auzi că o să cadă cometa. De-aia nu mai pot eu de cometă, că se duce și de asta se duce tot. Hai, nu mai pot de-aia nu mai pot eu de cometă și de Fortnite, că nu mai spor jocul ăsta. Dacă am jucat 1v1 cu aia să-mi trag picioarele dacă unul ar mai sta să mai joace, băi, s-a resat de Fortnite. Pă bune, oamenii mei prind mare armă și se dau mari, că îi fac, făcui un kill, mami, dă și mie 10 euro. Hai, că făcut și așa dacă e. Haide. Haide. Hai că dă jocul ăsta stupid. Bă, băieți, alt joc pe piață, mai popular așa e, de care să mă apuc și eu. Na. Fortnite e distrus. M-am săturat de jocul ăsta. Apex, frate, Apex. A fost odată. Am apucat de el. Minecraft e decent, a fost. Ce n-ai băi, mă, că joc așa. Eu mă joc ăla că n-am cu cine, hai? 76 player măcar ar arena, by the way. Haide! Dacă nu fac puncte, acum sunt scăzut la 6000 iar și nu mai suport. Acum, dacă scad iar la 6000, nu mai joc Fortnite. Haide! 3 roboți, e clar, haide!
Trebuie să pun checkpoint în Paradise, mă duc Paradise. Eu mereu când pun checkpoint parcă vin toți playerii acolo. Haide, Paradise, Paradise, haide, ia uite-l. Ma. Acolo, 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 haide. Eu uite-l pe băi, ăla unde se duce, mă? Păi mănânc de viu dacă vine aici. Nici n-am apucat să vin acolo, săracul de el. Nu știu unde apucă el să aibă loot. Au, mă ia motelul, bă. Nici n-ajunge la motel. Ajunsă, bă. Trage după mine acum. Crezi că e copil de la handicapat. Haide! Așa încet cât să nici nu mă deranjeze pe mine. Uite, mai joc solo-ul. A scăzut rău să-mi trag palme de mai joc fărânt. Nu înțeleg pe Spizzy, brother, e omul meu că face 100 de kill-uri pe aici. Că doar mai de începători. Haide! Cum? Joacă bine Spizzy, orice e. Joc acum, dar dă numai de începători meci. E de bun an, nu e de începător. Nu știu de începător. Aoleu, Gucci. După mine dă numai de începători meci, zici că are norocul la player care joacă din sezonul ăsta. Bulam pe fiecare meci, bro. Că o fi streamer, cu așa, că na, hâți, că na. Dă mai de player începător, dar... Da, bune acum. La câte puncte are trebuie să joace și el, să aibă oameni care joacă la Turtle, care joacă la alea. Nu vreau. Trebuie să mai găsim unul. Caută, că eu sunt meci. Ăla dă doar de nu baby, știu. Ce vezi în meci, de cine de Mitsu, de hai că Mitsu așa, de Mongral. Cine? Se vezi acum meci, de cine de Mongral și de zi, cum îl cheamă? Zi mă, în fine, nu mai știu. Toți playerii pro. Îmi dau un meci în continuu, numai de ea dau. La palme, eu, ori dacă nu dau de doi începători, de un începător, dar dacă e un începător și eu mă bat cu el, vine unul la clean-up. Așa e mereu. Dacă nu dau numai de pro player, haide!
Oricum, avansez mai mult dacă dau de pro player. De-aia nu mai pot eu că scadem puncte. Avansez ca și joc așa. Top 25, nice! Nice! Dar sparge zona asta, măcar la zona. La Riftor nu mă mai duc 100 în mie, nu sunt? Buga, așa mă buga, mă. Margea la 100.000 de puncte. Deci e mongrel. Bă, dar a devenit deodată așa popular peste noapte, parcă și joacă bine peste noapte așa deodată. Cum ar fi mă naiba să devii așa popular, să te dea cineva mare că ești bun, că nu știu ce, că ai ajuns la oricap și nu știu ce, și după deodată să fii și mai bun. Să avansezi, că te laudă oamenii. Nu știu, mă, dacă aș fi așa. La Roma sau la Paris, mamă. Dacă nu mai erau lifturi în ăla. Bă, dacă își dă mă lifturi. Ori n-ai tu. Că eu nu văd un player în lift. Că parcă după ce a câștigat copul, parcă e mai bun. Da, știu. Să vezi cum editează, Mogral e demodat, e vechi. Nu mai gata. Bueno acum. Haide. Mamă. Cât de repede a trecut vacanța, da, adevărat. Iar începe școala, era... Nu te întrista de acum, bro, că nu s-a dus de tot. Cât o mai ai? Fii fericit. Oh, că tu ești clasă mică, la ăia, da 8, da 12, da... Chug splash, chug, de fapt. Să vedem. Bă, da, un player nu văd. Bă, de tot meciul ăsta, văd, nu văd un player, mă. Eu am examen anul ăsta. Baftă ție. Eu am locul tău. Stăteam toată vacanța. Ai, m-am și-am părut de Fortnite. Stăteam pentru examenul ăla. Ai zis-o pe asta. Bă, bune! Pentru ce că cam nu te-ai jucat nimic în viață. Mare pișat în... Nu, da, treci. Hai că da. Și ce faci cu el? Păi Nu treci și învățăm într-o nici clasă acum. mai bună. Hai să mor Hai tu. că da. Ai copiat de-aia luat 8. Nu știu eu. Cum să nu Auzi, știu? mă, n-ai mă cum să copiezi. Ia uite-l pe ăla, Mongral, uite-l, Mongral, uite-l. Ăla e Mongral. Săracul de el, îmi pare rău de Fistic. Uite-te la Fistic. Uite-te la mine, pe live, să vezi de săracul Fistic. Nu mai poate, ăla e mâncat în cur. Nu mai poate, gata. Uite-l pe ăsta ce fac cu aici. Ui, nebunule. Ia uite pe ăsta, mă, mânca la câini și pe ăsta, mă. Ia uite-l pe omul meu, mă, Mongral. Aoleu. A, bă, dă-mi fente. Joacă și tu serios, nu dă-mi fente. Uite-l. Hai, bro, joacă bine. Până acum joacă bine și acum să dă prost. A, că e bun așa. Degeaba îl lăudai. Vrei TeamSpeak sau vorbim pe joc? Bine, hai că îmi las microfonul aprins și pe joc atunci ca să mă auzi tu. Bine, bine, hai pa.
Gata? Avem? Bine Sasuke, da. Hai că facem easy puncte acum. Bă, că nici Sasuke nu e chiar așa de bun. Ce? E bun Sasuke, da, dar nu e precum îl lăutați voi ca Mongral și ăștia. Ba da, e bun rău, după te nu joc atunci. Dar e super bun băiatul. Bine frate, hai să vedem meciul ăsta, scădem sau urcăm? Păi acum poate dacă pușează de scădem, dar el trebuie să ai grijă, adică trebuie să joci calm. Haide, invite me. Da, dar știi de ce e bun? Ce? Orele alea jucate pe fiecare zi 20. Uite, nu te lasă cineva, ți-am zis. Săracul de el. Ia să i-am pus. Ce Sasuke? Puștu Takov, ia. Bine, Câte puncte facem Sasuke azi? Câte puncte facem azi? știu, dar am pierdut 2000 de puncte din mine ca am încercat toate triourile posibile, nu mai găsesc pe nimeni. Opa, și noi când te-am căutat n-ai vrut cu noi. Nu dăm o vară pe logică, te luăm pe tine. Haide! Haide! Că găsesc la un moment dat, am din 12.000 am 9.500 de puncte. 12.000 mă? Înțelegi? Nu, din 11.000, sorry. Din 11.000, înțelegi? Haide! Ce sar eu pe meta când așa. Mai zi o dată când te auzi. Uite așa sar pe meta, cum făceai erai de pony. Da, așa sar. Cum așa? Cum așa? Ia stai. Uite așa o flopă și pe meta, ia uite, nu te uiți? Ia uite, uite așa. Așa plec de la ea. E prost el, mă, că mânca la rochiu. Hai dracu, ne bagați în meci. Eu am Îți spune trapă, maică mea, băi, la ușă, stai calm. îmi spune trapă. Oricum, n-ai tu ce să faci cu polițica aia. Și e că dacă ți-o pun pe umăr te fac pompier. Da, păi. Ce prost ești. Ce glume are în el, zic că e 2012. Sasuke. Ții că te-a pupă umăr, te fac pompier. Mânca la câini, bă. Asta, și trapă. Ia stai să se bătați la moțiune. Zic că-l faci pompier. Ia să fac eu de la ea, să fac pompier. Cum? Ia să fac pompier. Băgat-o pe aia de familie. 1, 2, bun. Unde mergem? I don't know, where are you wanna drop him? Zi unde? Haide. Trebuie să fac înapoi. Le faci acum cu noi, facem 2000 acum sau 3000. Citește în meci. 9 Ice Claudiu 21. De ce n-ai scris că putu gurița mătii? Ce mă? Era, avem pe aia din 9 Ice cu noi meci. Să mor tu! Da, Claudiu 21. Pe Claudiu 21, mamă, îi dau mesaj. Da. I-am dat adre. Îi dau încă după că era meci cu noi. Logic, ai trecut pentru că va mânca mea aici banana. Ce ai vrut să-l fără la ce că mânca mea banana. Du, ăsta e prost, rău. Unde? Uite, bă, nice, Claudiu. Câștigă. A murit. Cine era Nice Claudiu? Îl cunosc eu. Cine? M-a invitat în echipa lui. Cine a fost? Stai să-l bă Sasuke, să te dau mai tare de aici, asta e și. Voice chat. Mi-am dat la maximum. Cine era că ești? E lolcică, mă, ce ai, Da, mă, lasă-l. crezi că cunosc pe toți ăștia? Uite, asta uita unul la Rebelion pe ăla și zice, a, figurantul ăla, ce gost cu în gură. Care, mă? Eu nu știu cine. Era unul... Ia Sasuke acolo. Încă unul, bă. Nu mai ai nevoie de big? Sau? Băi, avem robul lângă noi, bă.
Dă Hai cu să luăm, picioarele. nu? Păi dă cu picioarele. N-auzi, e player în robot. Hai să-mi fut una, dacă vine la noi, nu-ți pot să... Te mâncați. N-aveți boghe bombări. N-am arme, aveți una ca și pentru mine. Dar ce mă crezi, mă, curier de arme. A căcat, distrug chestul dacă spara acolo ăsta. Ia. Nu chiar spune, stai liniștit. Dacă îmi dai un shotgun bun, un pump, un ceva. Dacă eram shotgun, mai un tactică, nu mai uite, am găsit tactică. Acum nu mai pierdem. Stinkuri. Nice, haide. Dacă vrei să vezi maximul meu potențial, să găsesc combat. Ce e combat? Nu, eu să Copilul meu. Hai că știu în zonă. Nu, chiar că. Hai că da. Vrei cineva asta? Ce să vreau? Să Nu merge pot ăla să albastru? fac niciodată pe Sasuke. Chiar dacă pierzi, nu nimic. Dar nu te băga niciodată să-ți fie frică să pierzi puncte, pentru că asta o să pierzi mereu puncte, adică dacă joci la frică. Dacă joci așa chill, n-ai probleme. Bă, dacă vreți să faceți puncte multe, faceți mă din stat, camp. Păi, mai zi o dată rebelion, te rog. Dacă vrei să faci puncte, stai mă în camp. Dacă vrei să faci câte 90 pe amici. Da, eu nu vreau să fiu blestemat. Păi cum să fie blestemat de la player sau? Are unde să țineți min? Da, am eu. Mini de la vezi? Am. Eu, trag. Unde e ăla albastru? Unde e ăla albastru? Joci tu cu robotul? Da, da. Eu trag. Eu trag, am zis de mult. Bine, și atunci dacă joci tu cu Sasuke, dacă joci tu cu robotul, îmi dai mie combatul tău? Unde mă ăla albastru de isești logică? Burst-ul? Da, da. Uite-l aici. Ah. Nu e afacere bună. Ies în minus, nu-mi place. Dacă îmi dai un ban, pentru care nu-mi place. Caut unul atunci. Caută că mi-a dat aici. Big la mine. Hai că am eu două deja. Pot să iau robotul, ți-am zis să nu conduc. O două tragă, n-ai tu față să tragi, de bolioane. Ce vrei mă tu? Cu ăsta n-am față, tu nici mi-ai văzut fața. Ba da, Da, care e ea? Din joc, bă, ce față din joc, bă. Ce treabă, eu ți-i văd și... hai să te explic cum arăți, da? Ai păr în cap, Da. Ochi? ai Pom? ochi, ai buze, Mai zi o dată. ai ochii căprui, Da. dacă te-am văzut, ai părul negru, Da. ai fața așa cât de cât de prostuleț, da? Nu. Da, Altceva. Sasuke. E prost rău, bă. oricum arăți. Ară mai bine decât tine, crede-mă. Ei, nu. Arată-mă o poză cu tine și zic dacă sunt mai frumos decât tine sau nu. Nu crezi. Îl știu eu. Îi crezi, mă? Da, mă. Și ce? E urât, crezi. Vino aici. Vino mă aici, mă. Să fac și eu materiale cu tine, haide! Uite materialele, logica. Da, m-am full din toate, mai întreba Iron. Uite ea. Uite, bă, cum îmi face ăsta metal. De farmă, ne pune Salut! Auziți mesaj ce primesc, cică. Salut! Joacă Unibet kick-off gratuit. Aoleu. Și că dacă dau 6,
Pronostichează 6 rezultate pentru a câștiga o parte din cei 250 de milioane. Vending epic la mine. Vending epic dacă vrea cineva. Dacă e un combat ceva acolo, doamne. Nu, e sniper Z. Grenade Lancer și cu Deagle. Ce? Cum să ne mă joc acum? Fortnite. Yes. Cum de? Dă-ți restart la PC, poate să faci un update acolo, nu știu, eu sunt acum meci, eu mă joc. Sunt pe la Fortnite pe Discord, sunt cu niște băieți, acum suntem full. Bine, hai să vorbim. Dacă vrei să dau server? Hai să stăm cu logica. Bine, bine, hai. Unde e mă box? Porumb acolo. Stai să-l dau pe ăsta mai tare că nu prea înțeleg. Țar, mă, ți-am pus pinghișor. Da mă, Hai, ho, băi, că nu te nebună din înțeleg. Coceni. E vorba lui Vai, ăsta. pe pe stradă, mă, dar. E cineva acasă? De acolo, mamă, mamă. Andrei, nu juca. Instrumentori proști ăștia, mă! Hai spre zona. Dar zici pe la mine, bă? Da. Cred că n-are treaba Băi, asta. Hai logica spre zona. Vreau să-i fac eu treabă, băi, să Uite-mă acolo, Vrei mă, pam? Sunt player acolo? Sunt, dar dacă te duce și tu mai rapid. Eu nu vezi și stau pădute aia pe acolo, nu că făceau build, dar al meu stă așa de seara. Nu mai sunt mă player acolo. Cine e River? De pe acolo poate. Nu mai sunt mai spre zona noi mă că ăștia fugiră. Cine? Cyber. Ah, suntem full. Dacă Ia de vezi că s-a tras? mai târziu. Aude, aude, aude. Se da la unul. Să nu intrezi pe acolo. Auzi acolo pe casă. Dai, dai, dai! Dai cu rachete! Dăm pe asta sau pe ăla din dreapta? Pe ăsta, hai, dă-i pe ăsta că se parte. Ușor în gură le dau. Cum a scăpat ăsta de Unde e? Unde e? Că-l bate eu. picior, de picior. Băi, Mă, dar mi-a luat. mă rup să ăla. Până dai tu, bă, dar ești începător, mă, parcă erai bun. Bă, am tras mult, mă, dar... Bă, vreți să vă las un slur pe drum? No, eu n-am nevoie. Ăsta Nu m-a știu de ce o să pe drum, zici că-s la... Unde mă crezi, băi, mâncat? Băi, dar acum ce facem? Că veni după tine aici. Vino mă încoacă, am eu launch. Hai, bagă repede. Ar putea să-mi dau și eu pe kill, ce poate. Ce frică cumva pe pușe? Se pușe, se frică. Sunt player în față. Avem player în față, Hai, ia uite. mai bag eu un launch, mai bag eu un launch. Așteaptă aici, fii, aici te faci frumos. Sasuke, Da? am player în față. Să bat, uite, am Te trag cuca în pe el. tine? Te cuca pe tine? Nu Ce e fac, film, mă? N-am combat. Și recunoaște că te-ai căcat pe tine, de tu. Tu cu copilul mătii, nu am căcat. Uite, hai că... Ai dracu să-i batem până mai și terminăm. Îmi dau campfire, oricum eu sunt. Vino cu asta, îți dau heal, vino cu asta, îți dau heal, vino cu are pilioane. Să bat, bă, ăștia aici! Unde, bă, pune ping, bă! Fii atent aici, snipe. În 3, 2, 1. Unul să duce la airdrop. 150 de aici, 150 de aici. N-am nimerit cu asta. Nu se atunci, hai. Dacă nimerai pe 150 vor live pe că de alea, băi. Ia pe încă, vezi? Aoleu! Ce aproape era. Au picat 3 din aia de acolo. 3.
Nu, o dă bine, poate de luat. Da, hai, dă-mi coa, repede, hai, bagă repede. Nu mă spate, vino coa. Hai repede, vino coa, că n-am timp. Nu vreau nimic de heal, măcar. Mamă, ce predicții de semnul ăla. Hai, mă, aruncă pamul. Dar până aruncă pamul mai ajunge și ferea de acolo. Că e rânește la rând. Sparge-l ăla, ce dau pamul. Aaaa! Bună, gata, revin. Vedeți că mai sunt playeri în dreapta noastră, băieți. Dreapta. În dreapta pe aici au fugit unul. Păi nu mai mă speriam, mă, că nu văd pe nimeni. Hai la airdrop-ul ăsta, hai la airdrop-ul ăsta. Trag, hai la airdrop. Lasă că poate dau un lac set acolo. Poate ne dă un launch pe ceva. Am un launch, dar nu-l dau. Slurp, pentru mine. Am eu slur, mă. Uite, campfire. Da. A, aș lua Scar. Auzi, bă, să zic. Cum ajungem și noi spre zonă? Pe jos. Ce, te-ai învățat numai în aer? Mai au și pe jos. Eu am mers mai pe jos, tămâi. Tu? Mă scuzați, că e de rebeliune. Vezi că i-a făcut cu gliderele acolo. Ce sunt ăia? Uite aici, sunt în zonă. Hai mă noi spre zonă, mă, că ne rup pe zona. Ne La mâncă. mine, căcat. E mor, Sasuke, hai că am avut și puncte. Tot are boot? Să sperăm. Plecați, că mi-am pus de la din la voi, hai. Și-o doar boot aici, să zice. Minus 24, nu? Hai, O, hai. robot. Unde? Nu vă păcați, hai în zona undeva. Ăla e alb! E și robotul acolo, haide! Am putut să ai prost. Gata, bă, taci-o! Player aici în hotel. Robotul, cu aia. Faceți robotul ăsta, că aveți timp, repede. Băi, a Mi-am luat hit-uri. Mi-am luat hit-uri multe. Și eu, dar nu știu de unde. Băi! Mamă, a venit robotul pe mine, măcar. A venit robotul pe mine. Bă, trebuie să facem robot. Faceți mai. Da. Andrei, ieși în pizza, mă. Vino cu repede. Repede, nu. N-am, frate, ce să fac? A, da, stai, bine ascuns, poți să te revive. Ba nu, vin player. Dar nu la el, mai, că-ți bine ascuns. Nu, la Sasuke nu e, pot să râd. Nu sta atent. Hai, te sunt la Sasuke, e bun. Erau. Mă duc la Sasuke să-i dau revive-ul. Na, mă, dă-mi cu copilul, mă. Uite un big. Nu mai. Ia, mă, ia. Bă, Haide. Mai de unul ca să-i dai finish. E finish. dă, mă, nu știi să tragi. După știi că e metitul ăla, te Bravo, bagi în zonă, te rebelioane. bagi în zonă cu metitul. Dai metit, te bagi în zonă, ai metit, dai reboot. Hai că-ți Lasă-mă, mă, cu reboot-ul vieții. Nu pot să-ți dau, mă, taci. Dă 5 zone, ești handicapat. Mamă, ce proști rău, mă. Băi, reboot-ul e în spate de tot, mă, băiatule, mă. Gândește și tu. Dă 5 în zonă. De 5, 10 secunde, 10 ori 5, 50 de meci, până ajungi, mă, prost. Mă moară toți, mă. Taci. Hai, uite-i pe ăsta, mă caut. Și dă reboot. Și după nu te așteaptă nimeni în zona dracului, nu? Pune trapul. Stai, mă, o să-i bat. Noroc cu mine, că o găsesc. Da, coaie, că parcă eu nu gândeam. Mâncai are... Mă, parcă eu nu gândeam, mă, băiatule, mă. Doar tu le gândești. Dacă nu ziceam așa, nu pot. Să mor tu, eu îi țineam, broadere. Îi țineam că mă rupeau aia. Ia play, nu duc o dată. Încerc și eu, bro. O dai cu? Mai trebuie să moară unul, o echipă, gen. E vreunul pe aici? Nu. Nu. În față ta pe munte sunt player, dacă vreți să-și da box. E lângă munte aici. Uite player-i față. Ia, peste tot, brode. Ia play, nu duc pe mai jos, nu știu.
sunt în zonă. Cotei, nenorocit. Nu sunt în zonă aici. Băi, mâncate-ar câine, mă. Mamă! Da, pe stare, că altfel nu. What the fuck se întâmplă aici cu aia? Băi, eu nu-i mai suport pe băieții ăștia, vin câte 100. Nu piși pe ei. Pur și simplu, nu mai suport. Băi, deci, pe bune. Degeaba stai să muncești să joci un meci, că hâți. Salve-me. Avea super mult timp. Olo, ăsta mă disperă cu reboot-ul, mânca la Rocky. N-am ieșit pe niciun profil, mâncați și. Eu am făcut și championul, hai la... Stați-mă, Tu-ți mă. copilul mătii tași că n-aveai timp, nu fii inconștient, n-ai cum. Ce dracu 100 ești? viață, la reboot, fie, el stă acolo, avea... Las că măcar făcut 2 Și kill-uri. așa și crezi că aia sunt surzi din zonă? Erau dracu 20. Păi nu venea, mă, peste el, mă. Nu Ah, venea nimeni, nu. că era movement zone, bă, gândește că de-aia am zis să se ducă repede. Nu era movement zona, mai era una. Oh, Uite, băi, Logică, băi, logică, tu ești prost, măi, te aștept, lasă-l în pace. launcher în partea. Aveam free, îi dădeam kill, îl țineam eu și după îi băteam nici Da, la vorbă e ușor, dar vă să pui în vorbă practică. pe așa, am făcut-o de o grămadă de ori să dau reboot. Da, da. Salut România Fortnite. Fortnite. Măcar să să-i 2 puncte, să zic că mersi. Ci că la încă dacă nu spune el, nu punea trapă, hai că da? Da. Ajuns la 80 de puncte, e bine? Poftim? Câte puncte scade? 80, nu? Da. Bun, și câte focuri am? 7 kill-uri cu 60. Deja îmi scade minus 3 kill-uri, 7, 4 kill-uri, am făcut 28 de puncte de profil. Și ce? Bă, ce faceți, mă? Nu știu, omul vreo prizer. Plan, mă, taci. Lasă că... Nu mai văd, nu, bă, faceți asta. El e Sasuke, Ce dracu, nu. nu anunți, pula mea, mă, Sasuke, te duci unde vrei tu, ce Păi foaie, ți-am zis joci spray, solo? frate. Păi dai pus direct, check și ai sărit, ce pula mea am putea să fac, să zic că mă duc în Am pus paradis? check. Am pus odată check. Vrei să uite și eu că să Vorbește, dați like. de-aia stau aici, așa mă duc pe Discord și vorbesc cu Rebelion și aia, dacă vrei să vorbesc. Fii nervos. Aoleu, mânzule. Nu fi nervos. Mamă, ce combat mi-a dat din chest. Mă rog. Putu-ți copilul, nu mai ții de combat. M-a pus mâna pe combat de jumătate. Lăzică, ia vezi? Fuck, vin acum, repede, stai. Hai că mai vii așa. Unde shot, ia mă, unde căcat de tactică, nu? Deci lui de combat și mie de tactică, gri. Mie nu dă nimic, să zici mersi. Au, te are albastru. Numai băiatul ăsta prinde lui. Uitați miniuri, Nebun. nu-i dă o tosă de nimic, îmi bag pula. Stinguri așa. Oh, Jack 3 Slurp, launch pe nebun. Da, mă, Jack, scarne. Ia uite, mă, ia uite. Ia, asta nu mă crede. Ce sunt astea, mă? Dai așa să vin și eu, dai și cu mine să fac special, nu? Au plăcut la benzină asta. Bine, boss. Asta nu mă credea că mi-a bă, că mi-a zis la joc să-mi dăm de... Oh, nice loot. Bă, nu mai suport, bă, dați-mi dracu și mie loot, de ce dați mai loot? Se știe că le e frică de mine la să le Mă, îți aduce expliciurile tu? No, Hai să vin și eu să le dai cu mine. Vrei pam, Sasuke? da? Că combat, pam. E pula, e verde. Am player la mine, cred. Sau tu erai? Era Nu, Sasuke. Sasuke. Nu mă încoare pe Ioane, mă. Haide. Aaaa. Bă, lasă-mă! Bă, dă-mă combatul. Nu mai mă, să chezi din meci, dau live.
Mă, hai, mă, să vedeam. S-a furat. Ui, combat-ul, ce e? Băi, eu n-am arme, eu am doar combat. Ce dracu nu mai shotgun să bă hard? Bă, ca mașinile de shotgun. Ce e acolo? E big. O comba legendară, bine, boss. Mă, du-te, n-ai de aici. Hai, dă și mie combat. Eu nici măcar arme n-am. Nici guanți, nici nimic, dar vreau să-i dă comba legendar. Buggy bomber la mine, care vrea. Ce? Scar. Le luai de fapt. Nu uite, dă-mă nimic, stai calm, că nu e bine. Sunt aici. Îmi băgăm și un pumn în gură dacă e. Oh, mă urmă de aici! Ce? Mă, Nu știai? nu, gen m-am aruncat pe lângă. Vreau să fii când fix pe astea. Are albastru. Vreau eu! Păi e la mine inventar, nu se vede. Nu mai e vreun ară grip acolo? Dacă zic imediat. Acum mă duc să lotesc pe partea asta, uite sunt chesturi. Cred că e. Vine Am pe găsit eu un ară, gata, am găsit. Eu ți-am zis să vii pe Isa, cum Pardon. asta n-ai vrut. Mă, în zona, mă. Am venit în zona acum. Ăla o spălă, hai pe zonă. Pe unde vă duceți, mă, 3 acum? biguri. Bine are rost să mergem acum în zonă. Are un scop albastru. Nu mai îl iau în Nu bacul mai cel, chiar dacă îmi folosesc place. N-am loc, dracu. Hai, ba. Auzi eu pe nou shotgun. Ce nou Nou să... sniper. Nou sniper. Nu, Ai, știi cum e VSS de pe PUBG? da. Același lucru e și asta. Dar mie nu-mi place ăla. E, da? Da, pentru că nu e de slăba. Uite. Ce copilul. Bă, meciul asta... Bă, uite, Lord Tunix. E în echipă cu Papanaș ăla. S-ar putea să Hai că e. Lord Tunix. Păi NYX e numele lui, echipa eu răstă. Da. Păi da, Păi da, dar Nix e echipa, trebuia prima dată să fie echipa și după numele. nu neapărat. Ba da, cine Da, trebuie Ba, face da, asta? mă. Ce? Mă, că stau cheam mai că sunt. Dacă trebuie să mă la mama, că altfel nu dă până la aici, vezi. Că bere pe dosă. Acum vin să iau eu cum văd. BRB, fata vrea să faci... Hai că da. Hai că vrea și... Unde mă Voi schimbă combat? live-ul lui Rebelion, eu sunt fan 5 Ei, ești fan să mor tu că ești fan. Păi, m-am dat toate concertele. Nu știi? Ești fan 5G, mă, sau? Cum Vine te la mine, zici? să-mi bag pula, au venit toți pe mine. Fugi. Cât tragi la piept, bă, grafule? Mult. Te zic cât? Că-s mare rău, nu știu. Cât tragi la braț? Cât bagi la braț? Tu cât tragi? Bă, mă, mi-am luat hit, mă, mare, bă, că mi-a și pula. Auzi, mă. Cu ce ganter faci, mă, la braț? Nu știu, dracu, că fac cu de toate. Mă face cu de toate, clar. Ajutor că vine unul după mine, vine ăsta după mine. Vino tu la noi, vino la noi, vino la noi. 13 la voi sunt, da, uite. Doi. Și eu 20, Mai ori, bă, de la 100 de metri. încă 20. Am zis 4 de ăsta, că dau de ăsta mai bine decât dau pizza. Da, pula, nu intră bine. Vezi, Sasuke e aproape de toți, mă, numai eu sunt departe de ei. Bă, mă bat. Hai la Sasuke, repede. Că zi. Acum Sasuke venim. Eu vin, de fapt, nu știu de logică. Respect pe tine, bro. Pe tine, te Logică, ne ajuți? Sau salut? Salut. Bine. Treci pe la mine. Acum vin și eu. Albul la mine. Knock. Nu m-am pus bine pe scaun. Băi, am nevoie de miniuri. Bandaje. Mai aveți bandaje? Miniurile, dă miniurile.
Eu sunt mort, cred. Launchpad, aveți mă că sunt mort. Dă repede. Aici. Dă și mie revive. No, nu mai îmi da, nu mai îmi da. Hai în zona. Medkit aveți? Am. Dă miniurile atunci, că mi le furași. Și am nevoie de miniuri. Am unul. Ai, că ai unul. Uite mă, bătăi logică miniuri. Vine ăștia și eu n-am nimic. Bă, aveți grijă că poate se vedea pe sus acum. Blocate apă. Eu slow, bro. Bandaje, nimic? Mersi. Bughe bomburi, dacă le folosești. Băi, medkit ceva? Nu e. Mi-a spart și tu la unul. Poate fac și un kill acum. Knock! 4. Am dat super mult de mergea 3. Uite-l pe ăsta de jos. E low. Alb la mine. Alb la mine, logică. Mori asta. Băi, da. E foarte low ăla. Și la fel de low. Brother, e super low ăsta. Mânca la câinii. Mâncare la câine. Nu joc mă Fortnite, mă. Mergi logic așa că s-ar putea Am să lag. fie, da. Și s-ar putea să vă ia ăla din spate. Hai să... Dacă nu ne ia zona, mergem la zonă, ești prost. Ăla o să moară în zona care a dat în tine, bă. Și fac kill-ul pe el? Nu știu dacă l-ai nimerit. Eu l-am nimerit, da. Fac kill-ul pe el. M-a luat zona să-mi bag. Bă, nu, bă, nu. M-a luat, gata. Ăla e, ăla e. Poate îmi păsă neapărat. Stai ăla de m-a bătut pe mine, m-a mâncat la câinii. De cu boghi. Așa că i-am dat crack. Fugi în zona, băi! Lasă-mă cardul, băi! Ai medkit aici! Bă, știi unde e zona și unde ești tu? Acolo eram pe mod, vezi că e medical. Dă-ți-o, mă. Nici cardul nu Hai știu să să nu mai apuc. Acum. Dă-l dracu de car, joacă el măcar. Bă, câteodată dă câte 40 și câteodată dă câte 20. Da, bă, dă-ți căcatul să-mi fac pula în el. Mă, dar n-are cum, mă, trebuie să dea câte 2, nu câte 4. Oare ajung? Câteodată, uite, acum ai dat câte 4, văzuși? Acum Nu, 2, e de acum delay. 4. 2, E delay, 4. rebelioane. Sper să E fie. delay. Nu știu, îți dă unul, nu, Sasuke? Îți dă 2. Dă 2, ești prost. Da? Da, only 2. Uite, 2, Nu scade viața. 4, 2. Urcă-te pe dealul, Saci, că ești Patru. în zonă. Punctele, bă, să le faci. Da, save placement totul. Vezi că e un medical în stânga. Construiește zona. Stânga, stânga, bă, bă. Stânga, știi Pământul ce? ălalt, pământul ălalt, Sasuke.
stânga, Băi, mai stânga. muntele Gheorghe, băi, muntele Gheorghe. Uite, campfire aici. Ok, în zonă e bine. Mai am un campfire sus. Unde e ce mă campfire? Ah. Pe Sfântul Gheorghe. Păi dar nu știi numele ăsta, mă? Nu. Nici eu nu știam. N-am văzut așa din greșeală. Știam că e unul sus pe el, dar nu aici. Roagă-te să nu vină robotul, mai bine te duci jos după. Ai campfire și aici sus. Dacă e folosit, norocul tău. Eu zic să te duci repede și aici după. Lasă, nu te duci. Du-te mă, că-ți dă, să te Da, faci mă, să luăm place 150. Păi, se duce acolo și are și Uite placement. dacă vine robotul pe el. Ce Păi robot, vede mă? lumea că urcă în pana mea. Aoleu. E și robot, adică nu mi apare. Păi da, mă, da, în bug eu. E în zona? Da. Nu e în zonă, dar dai În tot. zona not safe. Da, dai mere. Ai un număr în spate, la zonă, fix lângă zona aici. Uite un număr, dreapta. Și acum dă cu ăla. Așa. Hai luat-o, a fost bravo. Bă, ești mă, Andrei, n-ai treabă. Andrei, nu jucă cu tine, că nu pot acum. Asta. Nu ne place fața ta. Depinde cu tine să asuie, să știu dacă mă iau de el sau nu. Da, are 6 ani, lasă. Bine, hai, nu-i zi nimic. 6 ani, mă. E prietenul meu. Salut. Bendy fână, uite! Și cu Am Bendy văzut, Fână. Și ce cu Bendy Da, Fână? nu e Benji. Nu Benji, Bendy! Mici, ăsta intrăm cu Nice în echipă? Ai auzit de Nice, mă, măcar? Ai auzit, mă? Lolgica. my God. Ce? Ai auzit de echipa Am Nice? zona. Da. Da, cred că am auzit. Cred. Ia bagă-mă și pe mine sus la trio 1, ca să văd câte puncte făcură. Lasă-i dracu, că poate au treabă. Ia, hai să văd, ia bagă-mă. Câte puncte aveți, mă? 8000. 8000. Da. Rusule, câte ai? 8324. Să mor. Ghiși câte am eu? Câte? 7172. Mama, ai scăzut? O, vere, cam 7K51. 7051, mă? Da. Aulu, mă luă ăsta cu... Aulu. Mă luă cu seniorita. I love you, Nicole, mi seniorita. Mamă, am 9 dislike-uri de la un bot. Ca la câini. Love you when you call me. A, bă, să te miști. Așa, da? Trei sunt cu aia. Sunt nemâncați ăștia. Bughiurile, bughiurile. Să le fut rasa în cur cu grenei. Mina, fut-o să faci morți în cur. Și voi ați murit ca proști, ca doi proști, v-au bătut. Hai, dacă nu e așa. Ce dracu, ăla are rache, cum să-l bați? Stai să te urci la muntele Sfântul Gheorghe, că tot nu-l băteai pe ăla.
Coe, nu fac niciun profit. Dar ce noi facem? Doar la solo faci profit. Eu fac, haide! Ce faci, mă, tu? A, mă, nu, că la fel ca voi, băgam și pula, nu mai fac, înainte făceam. Ce divizie ai? 8. La fel ca Fac mine. profit, nu. Da, și eu. Aproape de 0 puncte. Bă, dar noi ce naiba mă facem profit câte 20 de Hai să mergem puncte? cu voi, că dau de buți. Dacă mergi la solo, dau numai de de-aia. Ca mine. Da, mă, da. Ma. Hai să vedem ce faceți. Fut-o-ți copilul, mă, tine de căr mai întâi! Andrei, nu jucăm. Căr mai, dai un pumn în gură. A, Dali. Săracul. Ce Îmi prostii. pare rău, regret, mă țin. Are doar 6 ani și joacă Fortnite. Da, nu, familie, pentru ce trebuie să joacă Fortnite, Să trăiască Fortnite. copilăria. Bă, ai sărit, bă! Rebelioane! Nu eu sări. A, să-l fă la repare. Oh! Ia sări, am văzut pe rebelion. Ai cam avut și șoc. Nu, că nu vin pe el, poți să vii. Dar nu-mi zis să și mie. Să sar. Timpul contest, tot timpul contest. Hai că da, m-am căcat pe simplu, veni, da. N-aveți oameni? Poți să-mi pun o melodie? Nu. Da. Fără copyright, da. Ah, pula, îmi pun nou copyright sound. Păi ia, bă, rebelioane, să mor tu. Oricum, mă, iei bani după YouTube? Păi ce ăla? E Live Rebellion? Da. Păi atunci fii atent cum facem, rebelioane. Mă dau pe mut și îmi pun o melodie și după vorbim, bine? Auzi, bă, la ce bulangiu. Auzi, Sasuke. Oh, perfect. Poți să-mi spui dacă auzi, dacă zice Sasuke ceva. Asta, rebelion. Da, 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 da. Am un minut la mine, știi? Îmi pun o melodie. Este așa. Și pună 10 rele. Hai să gândesc cum e. Ah, señorita. I love you when you call. Bă, de unde mă aud? La vine ca senorita. Vezi că poți să iei copere și de jos live, bă? Norita. Toți voi, că mi-au copyright. La la la. Nu mai vorbi, Sasuke, că te aud de la tine. Bine. Oh la la la. Love you. You guys, sunteți fraieri. Salut. Închide, mă, party, mă dă pe privat, mă. Logică. Da, Dă parte pe privat. nu știu cum, merge acum? Escape, Bă, da, bă, merge. copilul, bă. Merge, merge. Escape. Dă-i escape la rotiția din stânga de sus. La rotiția din stânga de... A, duduși? Ia, stai că... Nu știu rău să iasă. Dai. Au, urechile mele. Așa, supra Unde e combatul, bro?
Voi jucați cu mine. Păi acum ne jucăm trio arena. Păi acum vă jucați prima arena pe din cauza că sunteți pro. Ma. Nu e de bine ce zici, zic eu. Logica trece în acțiune. Eu uite-l pe ăsta. Băi, du-te mă la somă. Lasă-mă și pe mine în pur. Poză. Hai că mă uit la poze acum. Hai. Care intră? Sebi. Sebi. Hai. Sebi, știi că crescuream în puncte. Aici. Bă, Sebi. Aici. În 2 meciuri, tu nu știu cu ăștia? Nu zic că te întorc. Dacă în 2 meciuri așa... Counter? Ce-ți intră mă toți aici? Bă, care mă băgă? Băi, opriți mă melodia, mă. Ca el e cu melodiile astea. Eu uite mă, vorbeam cu rusul pe mut. Putu-ți morții mei, Rolgică. Ce mă, Ce, ce dracu mă scad în puncte? La fel și eu. Am scăzut 700 azi în pula mea. Sunteți handicapați, mă, de ce dracu jucați dacă nu... Dacă vedeți că nu merge? Jucați, schimbați un trio, băgați ar pe altcineva, mai faceți singur. Am schimbat ăsta trio-uri să-mi zic pe mie cuțu. Eu am făcut numai pe plus, mă, dacă m-am jucat, îmi bag pula. L-am schimbat pe Snappy cu... L-am schimbat pe Snappy cu Rebelion, pe Rebelion cu Stebi, pe Stebi cu Rusu. Eu bag un tol, îmi dați mesaj dacă e de un trio ceva. Eu mă joc cu toată lumea, mă, eu mă joc cu toată lumea și fac puncte. Bine, dacă l-am pus să chiși pe Rebelion, am Îmi place să fie carat. Cum? Dacă l-am pus să chiși pe Rebelion, am cum să pierd puncte. Haide. Aseară cu Rebelion am scăzut 700 de puncte în pula mea. Păi da, bro, că n-am avut eu chef, mi-a fost Nu ai foame. avut o chef, băga mea și pula. Mi-a fost foame, brother, aseară, de-aia am ieșit. Îți dai eu de mâncare altceva. Da, Sasuke. Dă-i dans cu mine. Voi jucați cu Sasuke, mă? Hai, Voi? mergi. Voi jucați cu Hai încă o dată, Sasuke? încă o dată, încă o dată. 3, Dar Sasuke are Doi, puțin lag, unu, adică pe și. Discord, așa că- Păi pula mea de-aia faci tu puncte pe plus, că tu ești cu Sasuke. hai la... Ai mâncat ăsta că cade, îți place să mânci. Pula mea de Sasuke bate om față în față, al meu... Pe ai mei nu bat om față în față. și Se panichează. O, bă, că Sasuke nu e bun, eu ce cred. nu-l bat, față în față. Păi eu bat, ce nu ți-ai văzut în cap? Pule. De ce nu de jos solo atunci dacă ești să vezi? Dar solo pierd prin... Păi atunci de ce El nu pierd? prinde armă. Păi da, găsim acum motivele toate alea. Cred că nici vreau așa în direct, pe real. Ce mă? Da, gata, Real Savage. Băi, Ce? am azi live, l-am bătut pe unul și mi intră pe live. Auzi și îmi spune You are really în râs ăla care din America, care a câștigat banii. Să mor tu? Care mă, care a câștigat banii? Băi, a bătut un ex. E o echipă din America, Eu mă. are ele râs. Mă Păi jur. nu copia numele, noi avem înainte lor nume. Care râsă, mă? Nu Mai- știu, e o echipă râsă? Din Asta, America, mă, care a atât. câștigat și bani. Nu, la noi. mai e unul în America care s-a calificat la World Cup și-au luat bani, cum trebuie. A, și Și el m-a întrebat pe stâng dacă sunt din râs, adevărat. Păi și ce ai zis, nu-ai zis, nu? Da? I-am zis, bă, da, bă, da. Hai că e așa, ăsta, Reus. Sasuke. Ai, Claudiu. Păi, văzui aici. Sharingan, Intelalari Nu de știu, Gani. nu cunosc o chestie. Eu vreau să dau unul pe unul cu aia. Cum dracu să mă 1v1 cu cătăi de ăștia în fel? Bășinoși de urâți. Băi, vezi, mă, că-s prieten cu Claudiu. Mă, bătește mă. Mă cunosc cu el de 4 ani. Lui Spezi n-ai zis nimica, mă? Nu cunosc. Spezi n-ai zis nimica, mă? Nu cunosc, mă, nu că nu zici nimic, mă, că de-aia mai puteți. Uite, combat. Albastru. Nu mă întâlnesc eu dacă vreau. Dar nu... Am player la mine, am player la mine, am player la mine. Player la mine. Player! E doar unul singur, e unul singur, e unul singur. Sunt 2, sunt 3, sunt 4, 5. M-am prins clip? Repede. Sunt 2, sunt mulți. Aoleu, repede, să trec înapoi. Ia uite pe ăsta, cu aia are combat un bar. Mamă. Băi, mâncă iar câinii, mă. Dă-și mie shield. Cu aia că... Dă-mă și mie shield. Bă, serios, Bro, ajută-mă cu e și pe mine. Dă-și mie shield-ul vieții. Baby. Eu joc cu Sasuke cu aia. Și niște puncte. Joc cu Sasuke. Facem mâine dimineață cu aia, că dimineața se fac. Da, Sper, nu repede, că se la mea fac la mine dimineața. Mamă, băga mea și pula mea de viață. Bagă slurp. Bă, o logică vi las. Stai, că mor. No!
Eu joc cu Sasuke, mă. Bă, taci-mi pula mea că n-ai făcut nimic. Te-a bătut... Băi, ce să fac? De ce ai stat în picioare pe ca să stai grenade? De ce pizda mătii, mă? De ce n-ai... Mamă, ce bun e Sasuke, mă. Ce să bun e Sasuke. Hai că nu mai joc. Că pierd puncte. Ia-l pe rosul, logică, că nu fac nicio profite să joc solo. Fac niște puncte după intru pe contul unui namic să mă joc. Să fac 10.000 înapoi, n-am nevoie de 600. Hai, revin, te pup. Hai, pa, pa, pa. Mă duc, mă joc cu Sebi și cu Rusu dacă nu mai joci. Cu Reus. Hai, pa, pa, pa. Pa. Ce uite-l pe ăsta, mă intră la... De ce sunt aici mutat? Băi, Rebelion, Mm. ce facem acum, Sebi? Nu știu, mă, eu m-am jucat trio la arena, dar n-am cu cine. Hai mă, ai trio, iar băga Joc mici și eu, pula. joc și eu. Rebelion? Mm. Sasuke mă joacă? Băi, se termina, mă, îl faci pe la bun, dar omul nu dă nimic de Nu-l shield. fac bun coaie, dar nu e de asta, dar... Nu mai joacă, oricum, nu mai joacă. Ba pula. Sebi vii la counter? Nu, mă. Hai, Care coaie, bagă mă. trio? Rebelion. Care bagă trio primii 3 la trio, 3. Ale. Da. Reus. Și cu cine mai e? Rusu sau Sebi? Haide, be. Hai mă aici odată, ți-am dat invite. Ok. Am dat și eu 10 invite-uri cu care intră primul la mamica ta. Ce pula mea faci, mă? Mă joc. Suntem în trio. Doamne, ce terminat. Facem cu De ce vrei mă să joci CS? Când pula mea nu-mi găsesc partener de trio, îmi ba pula. Joc. Logică de ce ești? Joc la solo, să e nervos și Capat. logică. Rebelion Ei, 6906. ma, cum e la 6000? 5397. 10.220. Da, mă, 10.000 de pula. 13.000 la mei cu ele în gură 7. Ce mă? Nu te auzi, dar e ok. Aia erau punctele mele. Ei, nu contează, ne-am zis. 2888 de puncte mai am nevoie de ca să fac 10.000. 2888, hăți. Nu știu ce tactică pula mea să fac. Să fac și kill-uri, să iau și placement. Știu eu tactica. Ce tactică? Campăm până la omorăm playeri. Mergem undeva unde omorâm player 3 și după campăm până la topul al doilea, gen ăla cu 40. 3 playeri ne trebuie și după campăm facem topul. Trebuie să rămânem toți 3 în viață la top, al doilea top. Hai că acum încep să o dau cu logica. Haide! Unde Face așa mergem? pula mea, ce fac ce sta pe tastatura aia? Editez, uite-te pe live. Fa pula în live-ul tău. Bă, în catar câinii. Family friendly? Ce mă? Family friendly? Ce family friendly, mă? Da, family friendly, stai numai să dea rage quit pe Fortnite. Atât am Family friendly. Bă, unde să sărim, mă? La masătura de taliban, bă, parcă nu mai vreau acolo. Bine, hai porba. Talibani, talibani. Frate, stai libani. Taliban, mă. Aici talibani. Mâncași căcat de ea, uite și așa. Haide, bă, băi, punem talibani. Zise talibani. Aici Dacă mâncași căcat, talibani. ce să faci? Nu să mai aud din urechi, intră mirosul peste tot. Emoții nu mai intri pe camera asta. Cum? Nimic. Nu mai intri pe camera asta? Haide! Bagă-mă bă înapoi, mă. Haide! Mă, îți bag muzica, reuse. Atâta trebuie, să intri în solo. Vin peste tine în casă. Și te violez. Da. Poți să-i de pe Discord, știi, nu? Pe live de 3 ore și a avut doar 3 persoane. Și câte Rebelion. like-uri? Câte like-uri? Rebelion. Ce vrei, mă? Da, avem peri, avem. Cum e să fii live de 2 ore, stai, în ca jumate de abonați și ai doar 4 persoane care sunt pe chat. Brodere, asta e comunitatea din România, n-am eu ce să fac, crede-mă. Aproape, până și Logic are 4000 și are 5-6 persoane pe live. 4.000, dar logică măcar are 20 pe live. Tu ești doar tu singur. Hai, că am Vorbește ajuns. Reus, care eram numai eu pe chat astăzi. Coaie, eu am 100 de abonați. Da, bro. Și
La 1000, la 100 de abonați, crede-mă că trebuie să ai minim 5 persoane pe live la activitatea mea. Păi da, Are Și script. tu la 1000 de abonați câte trebuie să ai? 100 de persoane. Așa ai 2. Dintre care eu și tu. Ca cel mai bună. Păi da, eu mă uit la tine acum. Hai frate, Și știu după telefon. intrezi de pe telefon. Ce? Ne bate mai, mergem toți în ei după vreme. Nu știu, eu asta îți dau un Bă, snipe. cac. Dar să știu dacă îi vedeți numai. Îi văzut eu sunt în partea altă, opusă unde suntem noi. Zici Jaxi. Zici Jaxi. La față zici Jaxi. Du-te mă, cacă-te! Cum pula mea? Are dreptate Acolo la unul? asta. Păcine-te puțină. Trebuie. Da. Baga mea și mămica ta aia de... N-am materiale, mânca iarăși. Vezi că vin ăștia, mâncat-o și pe ta. Trebuie. Băi, haide băi, unde ești? Rusule, hai să ne unim, mă. Alb, i-am dat laser. Bravo. Cap. 130, alb aici, alb aici. Mamă, Sună? laser mi-au dat ei acum. Și am și pe morților. Ești bine, Rebelion? Îți zic că ajunge în spatele meu, dar trebuie să ajungi pe rebelion. Loc 1? E Bine? finish. Era oricum low. Îți dăm după reboot. 30? De finish lui ăla. Nu! Rebelion, bate-l, nice! Rusu! Repede, scrie card. Lasă-mă, Dă-mi lasă-mă reboot. car. Mamă, uite pe mea. Hai că o dai așa dacă. Stai 5 minute să mai dau revive. Haide! Du-te de reboot până dai o metru. Mă duc. Încă un metru. Oh, 3, bravo, mersi. Combat. Nu-i rău. Nu, să dai glanță de toate atunci. Haide! Haide! E bine că avem și zona. Hai mă, nu mai fi prost. Pierzi timpul aiurea. Să-mi dai și mie miniuri și mari. Dă și mie. Băi, dă-i deja, că nu mai am. Minion. Ia. Mai am două, ăștia erau ultimele. Gloanțe, iar am nevoie acum, că nu mai am deloc. Dă-i Cât la ai de gloanțe. shotgun? Am 19, dar eu am combat. Păi și eu am 11. Deci încărcată. Hai, acum pui materiale și gloanțe, că gloanțe e pe minus aproape. Nu chiar am așa. materiale. Track splash-uri la mine. Le stachez eu. Sau le dăm. Haideți toți la mine. Dele. Zisei, mă, facem 3 kill-uri, da? Zisei, da? Bun, zisei că facem 3 kill-uri, după stăm pentru topă, da? Zisei, Am un bun. pic. Vrei combat, Rusu? Da. Hai la mine. Am dat GR aici. Aici AVP dacă vreți. Am heavy sniper. Știi unde mi-a dat mie miniurile? Acolo undeva.
să reblăm pe butoane, zici că e type. Cum eram la Type Racer. Ce e ăla? Concurs de ăla de scris, de ne jucam noi la ora de info. A, o știu, știu aplicația. Ăla de, erau mai multe cuvinte, nu? E un text și trebuie să scrii și cine scrie cel mai repede. Da. Cu mașiniță. Da, cu mașini. 2 versus 2, cum ar veni. 1 versus 1, de fapt. Și sunt 2 mașini. Și în funcție de cum scrie... Da, se duce mașinița. Da. Luați alea, că ne trebuie. Să le ia cine vrea, că e un sniper, dau pe ele de sparg. O să le iei tu. Da, eu. Rusul e cu backpack infinit. Mamă. Mașiniță. Ce-i cu asta? Oh, îmi place. Cât de merge ea? 31, e bun. Dacă vreți, da, la acolo. Eu n-am găsit o shotgun-ă. Voi cum stați pe materiale? Eu perfect. 552. 550. 5, 269. Nu mai joc cu Albastru la mine. Las că joc cu eu. Nu folosesc AK-ul. Eu n-am să merg. Vreau să ieși pe live ca să zic acum. Unde e AK-ul? Sus. Vreau să ieși pe live. Zi-mi doar dacă ești. Ca să știu. Salut. Salut, Gabi. E pe live sau Tu, nu? Gabi. Tu ești Gabi. Bă, dă-mă, Gabi, mă. Vehicle dismatch. Nu te-aș tu să dăm like, bro. Dacă te-ai intrat. Mersi mult. Nu mai am, mă, că reuzi, nu e pe live. Nu e reuzi pe live. Mățanes. Ce faceți, mă? Încercați edituri? Am vrut să dau un trap la rus. Dar nu știu. A venit o cât de mare. La perete nu mă faci, la edit. S-a mort tu. Ce faci, mă? Păi ce comentarii? Ia dă-te. Ia dă-te. Hai că da. Păi de ăștia poți să faci? Lejer, da. Îmi ia ăsta, mă, și trag cu șarga, nu-mi consum la înțeleg. Ale. Hai. Ce-mi place sniperul ăsta? Câte glanțe sniper aveți? 185. Ia. Sniper, bă. Tu ai mai multe de ară? Da. Am 198, da, eu folosesc și sniperul la automatic. Îți mai dau, mai vrei? Nu. Mai știi atunci când mi-ai zis că ți-ai spart monitorul cu căștile? Da. Dar nu ne-am spart cu căștile. Bine, da, ne-am spart cu căștile. Ia uite, bă, ce aici? Ioti, bă, ioti, am deja. Ai deja? Îl iau eu. Orez cu lapte. Ai deja de ăsta. Bun. Bun, avem acolo playerii. Putem să dau, bă, bă, bot. Păi da, mă. Eu am 6 miniuri și un big. Uite, ai bot, robot. Băi, se uită spre noi, m-am mâncat la câini. Bă, dă-i în cap, ne punem amândoi și dăm amândoi în cap. Hai, 3, 2. Stai că nu-l văd, stai că nu-l văd. Unde-i? Uite-l. Checkpoint. Stai să se oprească. Nu se oprește. Când se oprește, îi dai tu în cap și eu îl bat, gen. Îi facem double sniper pe cap. Hai. Oprește-te, m-am mâncat ar câinii. Dă-i el.
rusul spamează. N-are licență până aici, de bună. Bă, double sniper acolo. Haide, 3. Mai, stai că nu-l văd. Ba da, ba da. Gata, aici. Hai, 3, 2, 1 și... Sus, nu. Robotul, dai după robot. Mânca la arcăinii, că dă după noi el. Băi! Da, după robot, mă. Tu Gata, dai jos bravo. la sus, gata. Mă duc beau big-ul eu. Băi, era un big aici, care l-o? A, ba nu, uite-l. Nu mai știu masă. Avem playerii jos aici, mă. Încă îi avem. Dăm? Mini-uri și tactical din ăsta. Băi, sunt doi, e unul aici, mă, parcă, e unul. Că acolo sunt doi. Și doi dincolo unde se distrus robotul. Păi noi batem. Nu-l batem până la Vrei să 1. pușăm unul? Da. Haide. Îl pușăm pe Mai ăla. acolo, sparge, numai de control să vezi. Lăsai 2 medkituri, mă. Lăsai 2 medkituri eu. Mai acolo, hai. Lăsai 2 medkituri. Le las? Haide. Dă-le ca la meu. Am stinkuri, hai pe-l push. Dai. Dai că vin acum, vin. Dai de acum Stinky. Și eu cobor cu tirolena. Hai că am cobor cu tirolena. Facem double snipe, mă. Hai. Hai, 3. Acolo, 3, 2, Stai să mă țită pe el. 3. Nu-l văd. E acolo rusul. Nu e. A fugit. Stai că îl bat și pe ăsta din aer. Dați pe el. Vezi că vine lui. Îi văd eu dacă vine. Nu vine nimeni. Vezi tot acolo că te lansă rusul. Hai grijă. Nu dă bine. Hai că nu da bine, direct ca rusul acasă. Mamă, îi rupse robotul. 2 roboți. Unde e rusul ăsta? Suntem în caz, mă. Băi, 2 roboți, bă. Băi, suntem în caz, mă, ia uite-i. Hai că am shockwave-uri. Dați-i roboți, mă, Să-i să-i... sparge, mâncați-și gura ta. Dă-i după ei, vă mâncai ei. Uite, dă-i pe ăla. Mai ai glanțe, că eu nu prea am. Nu prea mai am nici eu, am 17. Mamă, hai, urcăm sus muntele. Sau stăm pe tirolena, că n-are cum să ne bată. Da. Să Da, stai da, acolo. Feri, Spate, după mine, mă. E unul singur acolo, Am dat fail. Unul la foc, un robot. Îmi dau big. Rusul, hai să dau și Unul își lua knock. Și mai dăm gloanțe, Hai dar... repede acolo, dați launchpad că sunt foarte Avem low. zona pe munte. Mă, sunt foarte Dă low, big, mă, mă. ăia. Dă big-ul. glanțe, sniper, rusul. Nu mai am, ale l-am avut. Ia, îți dau doi. Gata, a luat foc. Hai. Uite player acolo, stă pe loc. Unde? Nu mai Îți dau stă. doi din ăla. Uitați-vă repede după ei. Am 6 glanțe, băga mea și gura lor. Mai am 13, mă. Mai dă și mie 2-3. Uite pe ei acolo. Minus 150 acolo. Hai pe ei. Nu mă las că avem muntele, nu. Bă, n-am lăsat muntele ăsta, că avem high ground. Urc înapoi eu. Lasă-l minus 150, e bine. Dar nu mai avem glanțe, sniper, nu mai ai nașpa. Unde-ți vrei chiturile, că am loc liber și le iau eu. Ok, le iau acum. Double sniper acolo. Hai 3, Stai, iasă. hai 3, 2, 3, 2, 1 și... 3. Și dă drumul în același timp. Hai din nou. Vezi că vine unul aici. Eu îl aștept. Uite-l. E fix la ăla. Mort. Nice. Bravo, bro. Srag la banane. Hai că o dai cu banane. Mă duc eu gloanțele, că poate îmi dă gloanțe de AVP multe. Da. Vezi că avem playeri acolo. Să mă țineți. Repelion. Ce? Cred că ai putea să spargi acolo. Bă, să mă țineți. Încerc. Uitați-vă după mine, lăsați playerii eilalți. Uite gloanțele la sniper. Am 93, bine mă. Hai. Hai înapoi. Acum vin. Tiroliană, unde viața e? Uite aici. Taci, Reus. Vezi că-ți vin playeri acolo. Încerc să fac cu tiroliana. Mai joc cu Reus, așa că dă-i ban. Ia gloanțe de sniper, vină să dau. 22 la ăla în aer.
Reus, ataci morții, mă, puțin. Dă-l pe mut, mă, dă-l pe mut, dă-l pe mut. Dă-l pe mut, dă-l pe mut. Reus, o să-ți dau bani pe toate alea și mai vorbesc cu tine. Gata, mi-ai dat auto, gata. Ce? Taci, că suntem 15 suntem în 15 în endgame. Scuze. Avem zona. Avem zona. Uite aici. Nu lăsa să vină zona, nu lăsa să vină la zona. Sunt trei meci? Da. Nu-i lăsa să vină la zona. Rebelion, hai un double sniper undeva. Uite acolo. Sparge ăla din dreapta, ăla din dreapta. Hai, 3, 2, 1 și. Uite acolo în dreapta. Nu-i lăsa să vină aici. Trageți orice ar fi. Îi vedeți, trageți. Nu-i lăsați, mă, nu-i lăsați. Dați după ei, mânca iar câinii și pe ea și pe voi. Poți să joci la next? Lasă-ne puțin. Dă-i după ei, mă, să... Își luară zonă. Avem high ground, e bine. Player de acolo. Eu am 3. 1. Nu ai 2? 0. Urcă pe munte. 149 la ăla. Unde? Care zici tu că urcă pe munte? Uite, urcă pe munte, urcă aici. Ba, nu urcă. Double snipe aici, double snipe, repede. Vino repede aici. Vino că-l văd eu pe loc. Uite acolo. Aolo. Minus 150. E minus 35. E albă. Fii stick-ul. Dă-i sting. Aici. În boxul ăsta. Dă-i sting, băi, rusule. Stai că vine acum. Își dă campfire. Mă. Stai un pic. Sper să-i campfire-ul. Nu și-a luat. I-am spart și el de aici. Dă cu de la. Ei iau zona. Am și eu cu evuri. Ne le dăm toți. Da, nu acum. Și bă, mai dai în zonă, rusule, la Acolo. endgame. Mai dai în zonă, auziși? Hai, double snipe, uite, îl văd. Hai repede, haide, 3. Cum? Stai că se mișcă. Nu-i văd, mă. Uite. Păi n-avem cum. Bă, Dă-i șoc, dă-i. Stați aici, vină cu Sebi. Dă-i, mă, repede. E bine, pe mine mă duci bine. M-am împins. Ce bine te duci. A bătut când am dat prost ăla. Unul e alb, ăla e alb. Ia zona. Am high ground, Rebelion. Mă dă jos. Mă dă dură jos, Rebelion super low. Ăsta e alb. Băi, trag toți mine, mă. Băi, eu mor în zonă, cu aia nu mai suport zona asta. Bă, Zdăgane, ia topul. Ține-te de top. Bravo. 200 materiale. Nu mai ține topul, nu mai construi, mă, tu. Încearcă să lutezi. Uite-l. Mânca la câinii, mă. Mi se bloca sală de genius. tastatura, era Se prea trage cu mult. sniperul să mor. Adevărat. Aoleu. Și așa pierdurăm și căcatul ăsta de meci. Uite cu ea, omul se dă mare. Și e paletă e omul. Mă, se că atunci am dădut 2 capuri. Doare capul de nu mai pot. Trebuie și dezinstalez. Nu așa într-un joc.
De redere, vedem. Acum, vorbeam pe telefon. Băi, de ce n-ai băi mă la 7170 de puncte? Băi, 20 de playeri în endgame, mă? Pă, pune acum, bă, dar la Spizzy, mă, bă, un player nu e în endgame. Spizzy câștigă din a 5-a zonă, din a 3-a zonă. Face win. Nu mai suport jocul ăsta, brother. Mă uit la Spizzy, win. Bă, mai are 10 zone până se încheie meciul. Băi, cred că închișul live-ul ăsta după meciul ăsta. Un minut ne caută meci, mă, dar ce joc ăsta? Zice că e joc cu 30 de playeri în total, în toată lumea, mă. Bag pula morții lui de joc. Bă, dacă știam că scad așa nu mai mă jucam, să mor eu. Bă, trebuie să băgăm solo, mă, de acum încolo, mă. Da. E solo, mă, că nici la solo să-mi bag pula. Nu mai știu cu ești, ne facem de râs cu Dau 70 de să-mi bag pula numai de player buni. Da, da, crede-mă, e mai bine să dai așa. Pentru că te antrenezi și crești. Mă antrenez să îmi puște creierul. Mai bine, mă, că înveți și să construiești mult mai bine. Lasă-mă, mă, că mai slab erau ăia de la trio cash la 70 de puncte decât ăștia, lasă-mă pe mine. Da, erau mai slabi, crede-mă. Băi, Decât dacă... ăștia erau mai slabi. Da, erau mai mulți, mult mai Eu mulți. vorbesc slabi. serios. Pe bune. Acolo Erau luam slabi. meci, cu aia am luat meci la trio acolo. Salut, tenis. Nu uita și tu să dai un like dacă tot ești nou. Auzi, închid live-ul, băieți, 2 seconds later. Băieți, dacă ați intrat acum pe live, să nu uitați să dați un like. Prostii. Zise că nu închid după meciul ăsta. Ce Săracul vrei să faci? Simplistu. Băi, noi avem bine, mă, rusule, mă. Simplistu are 6100 puncte de palarteri. Nu mai crește Simplistu. Da, mă, dar am avut 7800. Și eu am avut 7900. Deci... Pula morții mei. Hai, unde junk. mergem? Ah, m-a dus așa. Ale. Aha, pe cât pariu că zona e Paradise. Hai că bag pula în el de joc dacă e acolo. Eu când vă zic. Bă, dar acum pe pariu că jucăm la trio sau la squad și facem 100 de kill-uri. La trio sau la squad. Simplu, gen. Ah. Și pe pariu că facem 50 de kill-uri. Pentru că sunt numai începători. Eu jucai primul match, eu jucai la 2 cu un băiat de pe live. Să moară Giana fu win direct. Na, că mai avem player, e bun. O echipă. 2 echipe, mă? Eu văd doar un player. O echipă, mă, e nebunit. Unul e în spate, rău de tot, numai 2 ajung repede. Combat legendar, sper să-l prind. Tu-l prins, tu-l prins. Da, tu îl prinzi. Vezi că e unul aici. Am pistol eu. Am dat 21. Laser și mă bătesc. O pilul, mă arăt. Iată, aștaci. Deasupra, te ține, rus. 56. Da. Din spate, băgame și pula morții lui. Da, taci. Taci că ți va pe amândoi dacă mă lași. Te las, te las. Vezi că unul e foarte low. Da, cu aia, eu joacă cu combatul. Cu aia nu mi s-a pus trapa, nu mai suport, bro. Nu mă mai joc, băieți, închei live-ul, hai, salut, noapte bună, somn ușor.